Just give it to me right now. Bună seara, sunt Beatrice alături de colegele mele Mădălina, Bună seara! Maria Bună seara! și tata specială Diana. Bună seara! Vă invităm la o nouă ediție a emisiunii Fete Bune, Fete Rele. Vreau să vă zic că tema emisiunii de astăzi este moda, dar întâi aș vrea să încep prin a vă întreba ce ați făcut de Valentine's Day. Eu n-am făcut nimic de Valentine's Day, adică ceva normal acestei zile, să fii împreună cu un băiat în general sau cu partenerul, să mergeți undeva sau să faceți ceva special împreună. În schimb, am fost la prietena mea și am stat amândouă în pat și am mâncat ciocolată cu tona ca să ne treacă supărarea că Cum nu... fac fetele triste de obicei. Ca să ne treacă Maria? supărarea că nu avem iubit. Păi am fost la școală, ca de obicei, s-a terminat orele și pe urmă am mers seara cu colegii, am ieșit așa o ieșire în 20. Deci nimic așa romantic. Nu neapărat. Diana? Nu, eu m-am dus cu iubitul. Ar trebui să fii mândră de asta. Normal. Am fost la o pizza, foarte romantic. Un suc acolo, o plimbare în parc, un cadou, ba chiar două. Ce ai primit frumos? O inimioară așa, o amintire. Să nu fie gelos ursul că dorm numai cu el. Și un parfum care miroase extrem de bine. Slavă cerului! Mădă, a fost ziua ta, cum te-ai distrat? Da, a fost ziua mea. Păi, ai fost și tu prezentă. Eu am simțit foarte bine, sper că și ceilalți care au fost alături de mine. Păi, am mâncat ceva. Bine, n-am prea mâncat. Am dansat mai mult. Mai mult am dansat. Și apoi, normal, ne-am dus în club. Nu prea se potrivește club. Pub, da. Și ne-am distrat. Bine, și Maria știe că m-am distrat. Toată lumea știe că eu m-am distrat. Păi a fost cam peste tot. A fost cel mai important că te-ai A distrat. fost foarte energică. Normal. A fost ziua mea, nu? Normal. Beatrice, tu ai fost puțin... Da, deci eu vreau să stau de Valentine's Day în casă. Adică Sau să vină la mine. sau să mă duc la ea și la Mădă să ne facem noi petrecerea noastră forever alone. Dar Dar până la urmă am ieșit la aproape cu un băiat. Ce drăguț. Bine, nu spunem numele, nu? Nu. Secret. Nu facem reclamă. Da, și dacă tema emisiunii de astăzi este moda, cum v-ați îmbrăcat în weekend de Valentine's? Păi, la ziua mea am avut o rochiță albă, care mie îmi place foarte mult, foarte mult. E simplă, nici nu știu, niciodată n-am știut să descriu hainele, deci, oricum, o rochiță albă foarte drăguță și niște pantofi roșii, pentru că... Apropo, tu ai avut pantofi roșii, eu am avut pantaloni roșii. Da. Gen. Și atunci ai avut și curea roșie. Și curea roșie, da, normal, curelușa de la... Da, și eu am avut Tanie. pantofi roșii, deci... Așa, și după aceea când ne-am dus în pub, normal că m-am schimbat, că nu vreau să risc să merg acasă cu rochiță neagră din rochiță albă, că am foarte multe șanse. Da. Și mi-am luat o fustă și un maieu și normal, tocurile, bine, le-am schimbat. Eu am preferat în seara aceea să nu iau tocuri. M-am simțit mai bine, să zic așa. La ce înghesuială a fost acolo? Da, nu, chiar nu erau bine venite Potrivit, tocurile. da. Știu, am simțit-o. Dini, tu cum ai fost la pizza? eu, într-o bluză roșie, pantaloni roșii, cizme negre. Deci tot am avut un pic de roșu. Da, am Normal. observat. Roșu e culoarea dragostei. Da. Măcar atât. Da, ce ai fost un caz fericit tu și Didi, ați ieșit cu... Da, un băiat. Lasă, pentru toate există un moment. Da, îți vine și ție vremea. Maria, nu fi tristă. Că noi te iubim. Pune zâmbetul tău pe buze și Cu ce mergi ca o felină. Da. Ce înțelegeți voi prin modă?
Eu cred că moda e un fel de artă, mai bine spus. Adică cam tot ține de modă, pentru mine. Nu neapărat o tipă bine îmbrăcată și cu culori vii, ca să zic așa. Nu neapărat prezintă pentru mine că e în pas cu moda sau ceva de genul. Moda e trecătoare într-un fel sau altul, știi? Tot timpul vine ceva nou, așa că eu cred că ține și de comportament și de persoană. Moda eu cred că e un fel de a te exprima până la urmă. Exact. Știi? E o artă prin care exprimi. Eu cred că fiecare om are moda lui până la urmă. Exact. Voi credeți că se poartă cu ce stă bine sau ce este la modă? Eu sincer, Întotdeauna să se poarte cu ce-ți stă bine. Niciodată să cu nu ce vrei grești. tu. la ce ți stă bine, ce te avantajează, ce te favorizează. Și Ce-ți încercați, place ție mai exact? încercați mereu să vă asortați ținuta? Da, de obicei da. Păi nu pot să merg chiar ca un papagal pe stradă. Exact. Poate că mi-ar place, dar... Depinde, știi, depinde. Uite, bine, în orașe mai mari, să zic așa, de unde chiar permiți. exact, de unde chiar, să zicem, pornește moda și studenții, să zicem, că dau moda, da, își permit să-și ia mai multe culori și arată ok, pentru că le combină Totuși și alea sunt combinate într-un mod Mai exact, să, da. Cu un gust. cu un gust, să dea bine, să arate bine. Exact. Nu poți să-ți iei pur și simplu 5 culori pe tine și Dar uite, n-au nicio legătură. țin minte, eu sincer țin minte așa, într-un grup de-al meu aveam niște băieți și mai trecea câte un, așa, mai de mult, cu pereche de pantaloni ori roșii, băiați sau albaștri sau verzi Turcoaz. sau turcoaz sau ceva de genul și toată lumea se uită așa, uite-l și pe ăla. Și apoi când a venit moda, Pe când, și acum cam chiar toată se lumea, poartă, da. exact, Da. toți băieții au început să mai poarte. Și verzi, chiar astăzi verzi. Mergeam da. acasă și am văzut un beat. da, sau Mie îmi place foarte se mult. purtau modelul acela drept și vinea câte un băiat cu blugea skinny, știi, se uita toți, vai, blugi strâmbi, Și râdea ca de fetele, da. Numai fetele poartă blugi skinny, cum adică... Eu sunt da, îndrăgostită de da. skinny pants, așa Eu că... n-aș putea renunța acum. Adică mint, oricum o să renunț, pentru că te adaptezi, știi? Nu, sincer, eu n-aș mai putea să port pantalonii aceia Așa, evazați. evazați. Exact, deci... Băi, știi, chiar râdeam că mă uitam, aveam acum, bine, au trecut ceva timp de când am aruncat blugii ăia, dar aveam încă blugii ăștia așa evazați. Și i-am luat pe mine și așa râdeam. Ziceam că, Doamne, ce caragioasă. Și îi spunea mama, da, fii atentă că în 10 ani o să apară din nou ăia și o să râzi de ăștia. Da, pentru că știi, când aveam noi cei evazați, adică mama mea purta ăștia drepți sau conici, știi? Da. Și, Doamne, nu-mi plăceau, nu îi suportam, nu vreau să-i port sau ceva de genul. Și acum, când văd o Da, și pereche de cu pantaloni... cât erau mai evazați, cu atât erau mai frumos. Că aveam Mi-am de la zis- genunchi, așa foarte evazați. așa și... e. Da, Gen anii Și 70, nu? dacă atunci mi-ar fi dat cineva o pereche de pantaloni așa foarte strâmți jos, nici nu Mi-ar fi rușine să merg cu ele și să Îmi amintesc foarte bine, dar acum mulți ani, că eram la bibliotecă și te-am văzut, erai cu o fată, mi se pare, și aveai pantaloni evazați, jeans și rupți, știi? Erau făcuți așa, Da. cred că ți amintești și tu. Da. Și uitam așa la tine, parcă eram geloasă, așa, și zic, așa, în ciudă, și ce și cu asta, știi? Noi am fost în acea școală în general. Da, te știu de mult. Și consultați reviste de fashion sau vă uitați la Fashion TV? La Fashion TV, când din greșeală mă mai pun pe la televizor și Bine, dau, Fashion uit. TV e puțin cam exagerat și exact mult spus, pentru că eu sincer nu m-aș vedea să Păi nu, port. normal, să fac pentru ceva, că ceea ce nu. se prezintă, ceea ce e pus pe catwalk, nu e de purtat zi de zi, ci pur și simplu nuanțele, cusăturile, toate chestiile astea, de acolo trebuie să te inspiri sau, în fine, sunt foarte multe chestii. Păi nu neapărat ca tendință haină. Deci nu chiar haina ce Nu, poartă că, ea, dar chiar pentru că- sunt, mie chiar nu-mi plac, sunt din astea linii, din astea de haine care, de exemplu, mie nu-mi plac, sunt așa ciudate și tot Da, da, felul da. și sincer n-aș purta. Sunt foarte extravagante, dar bine că poți să iei o singură piesă de la o ținut, o piesă Da, de la... pot să o combin Păi cu da, altceva. combin cu mai Bine, mult. cum a zis și mă, poți să te inspiri culoarea, să vezi ce se poartă și așa. Normal.
Da, și că știți că mai de mult erau pantofi aceia cu vârful acela foarte lung. Da, așa e vârful. Avea mama perechi de alea. Și așa îți ținea degetele foarte adunate, da. Știu că mă îmbrăcam ca mama avea și o luam pereche așa pantofii roșie, ei. eram nebunit acum. Eu roz aveam și doamne, nu i-aș mai putea. Mama mea avea o pereche negri și știu că îi încălțam și mă credeam mare fashion designer și cu pantofii ei și avea un fular cu pene, parcă, și mi-l puneam așa, mi-l dădeam după gât. Mama avea din astea, din blană, de vulpe sau de vulpe și tot timpul și căciulă, tot Mare așa din doamnă. blană. Da, Doamne, că acum dacă mi-ar da cineva să Și haine acelea lungi de blan. Da, vai, pantoane de alea așa Pantalone, lungi. vazații aia, așa, de vrăjitoare. și cu tale înalte, știi? Da, bine, că și acum se poartă uite, blugi ți-am cu tale spus că înaltă. moda asta vreau să spun și bine, că moda întotdeauna revine. Da. Deci ce ai văzut că era în anii 70 revine, sau 80, sau 50, 60, Atunci când rochițele. erau pantofii aceia cu botul ăla lung, citeam într-o revistă de fashion că o să revină pantofii cu bot rotund la modă și mă gândeam așa, cine crezi că o să poartă acum cu vârf rotund și așa? Da, nu știu, dar eu am auzit tot așa că de parcă anul trecut, din 2011, trebuia să se adică s-a dat modal totul la pantalonii ăștia evazați, știi? Păi da, și am înțeles că deja se fac în mase mult mai mari, evazați, dar Degeaba. greu. Da, deci nu mai să te singură de adaptezi, pentru că evazați. așa cum te-ai adaptat până acum la toate chestiile, Da, hai să te adaptezi. adaptezi și la asta. Vai, Dar se poate Nu știu tot ce dacă poți să mai țineți, dar sunt numele de eu aveam vintage. vreo 9-10 ani și erau ochelari. Măi, ai văzut pe cineva acum câțiva ani cu ochelari așa mari? Nu. Erau mici, așa, mici, așa, încă țin minte, aveam o pereche mouă Pățele așa aici. și mă Eu simțeam portocalii aveau. cea mai tare fată că îi aveam. Da, acum... Și acum Cât mai mari, și da. Acea stilul acela muscă, știi așa? Muscă, da, vai, mie îmi plac. normal. Da, mie îmi plac. Nu știu, n-aș purta. da. Bine, depinde, știi, poate nu-ți stă bine cu aceia mari, de exemplu, nu te avantajează și eu n-aș purta. Pot să-mi placă, dar dacă nu-mi stau mie bine, Eu nu. nu prea port în general ochelari de soare. Nici eu. Eu încă nu Mie am găsit. deloc. Eu nu am găsit. Nu, eu singura care poartă aici. Vai, vara, așa îmi place cu ochelari de soare, mă duc. Eu sunt mare boss acolo. Merg, mă plimb, mă rup o privire. Credeți că revistele și starurile muzicale sunt cele care alimentează dorința noastră de a ține pasul cu tendințele în vestimentație? Da. În materie de Eu zic că artiști, da, de multe ori și eu văd ceva la un artist și artistă, că nu mai artist, nu, nu cred că vreau ceva Care de la este el. artista care te... Ba, nu cred că am Bine, ceva nu știu care dacă mă poți să inspiră. o imiți neapărat pentru că... Bine, că ai nele. poți să zici exemplu... Ceva în genul ăla, Exact, sau, în am genul văzut ăla. o pereche de jeans cu talie înaltă. Uite, Normal că eu am trebuie să văzut cumperi la și tot Ina, felul. de exemplu, poartă mai nou jeans ăștia cu talie înalte, știi, și puțin cam scurți și îndoiți Da, pe jos. Mie îmi plac. Bine, nu știu acum cât de bine mi-ar sta mie. Sincer, aș încerca, dar încă nu am găsit pe aici o pereche de jeans. Și da, tricourile așa, acelea nu, foarte nici nu vaporoase găsești. și largi, tricourile Da, scurte. sincer îmi plac, că am început să port și eu așa. Bine, nu neapărat chiar așa de scurte, puțin mai lungi. Da. Știi, cam așa. Vă cumpărați haine noi în fiecare sezon? Acum fiecare. Da, păi, Băi, Că știți în fiecare Nu neapărat, de sezon, exemplu- tendințe, toamnă, iarnă... nu neapărat. Eu dacă merg într-un magazin și îmi Și-ți place place, ceva? eu Da. nu Sună neapărat dacă plafonul, de da. 2 ori pe an, de exemplu, Evoluție. să mă duc să-mi iau numai de 2 ori pe an. Acum îmi iau numai de așa și după aceea numai pentru iarnă și așa. Nu. Când Să-mi iau sport pentru o zi, două și după aia nu mai place și Da, nu, două. și sunt persoane care își renoiesc garderoba, să zicem, înainte de începerea școlii sau înainte... A, da, chestia asta cred că, nu știu, Toată e lumea. ceva blurgiu la noi mai ales. Și să știi că mi se pare foarte penibil, adică Da, am eu început sunt școala, mă duc obișnuită, să-mi începe cumpăr școala.